Salutare și bine m-am găsit la un nou episod de Binding of Isaac Repentance. Astăzi vom da un run cu Lazarus și vedem ce o să iasă. Dar, înainte să începe videoclipul, vreau să vă rog să dați un like, un subscribe, să activați clopoțelul și poate și să lăsați un comentariu. Poate cu o idee de joc, poate cu ceva care am ratat în run. Și hai să nu mai stăm pe gânduri și hai să jucăm. Astăzi vom începe cu un item interesant, Skyfly. Puteți vedea descrierea la item în caz că nu știți, e din cauza unui mod, de asta se vede. Dar dacă nu știți ce face Skyfly-ul, când vine o lacrimă de la inamic sau un atac, ea blochează acel atac. Am căutat pe harta acum cum unde este item room-ul, dar nu l-am găsit din păcate. Dar acum l-am găsit și pot să vă arăt. Trebuie să fie atac stil aerian, gen să zboare, să vină spre mine, tip proiectilă, cum ar fi în română. Aici am un chest, hai să vedem ce îmi dă. Convert one heart. Ok, e bun. Pot să fac transferarea de Guppy. Nu știu pe episod dacă se aude. Uitați, ați văzut? A dat direct în inamic când a tras. Nu știu că se aude pe episod muzica și sunetul, dar sper că se aude bine și mă lovesc ăștia în continuu și poate îi omor. Nu că poate îi omor, îi omor pe toți, băgame și... Hai de mori, hai de mori. Frate, nu știu să mai joc sau ce, nu mai știu să joc. Asta când am căștile astea așa peste mască, peste tot, nu prea aud jocul și nu prea aud ce vorbesc. Deci o să mă încurc. Nu e ca și cum m-aș fi încurcat și normal, gen, fără să filmez. Aici avem... n-avem nimic interesant, sincer. Aș da space ca să-mi folosesc itemul activ. Itemul activ îmi face o inimă roșie. Într-o inimă de-aia de suflet, gen albastră. Frate, nu mai te teleporta. Bă, dar stai mă pe logă, mă. Bă, nu știu cum va ieși ranul ăsta, dar avem un item foarte OP de început. Nu prea avem damage, dar avem defense-ul foarte bun cu Skyfly-ul. Ar trebui să intru în el așa. Haide, bă. Nu o să fac challenge-urile pe cameră, gen. Adică nu să le postez cum fac challenge-urile, o să postez numai run-uri. Haide, frate. Bă, du-te în... eu acum cred că ați văzut deja niște gameplay cu Binding of Isaac, dacă sunteți familiar cu el. Dacă nu sunteți familiar cu jocul, recomand să vă uitați la altcineva care știe să explice, nu ca mine. Da, și da, am raiul în spate ca idee la ce lumini am pe aici. S-a omorât singur, frate, a făcut kamikaze. Ok, mi-a dat niște viață, o să dăm space. Hai să vedem unde trebuie să merg. Pot să merg să-l bat pe Isaac. Merge și Mega Satan. O să merg să-l bat pe Isaac cu Lazarus. Hai în camera asta direct. Hai că da, ce cameră avem aici. Fuck.
Nu știu când o să mai postez Arena Breakout Infinite. Mâine cred că o să postez niște Terraria și o să mă joc cu un prieten pe Extreme Mod, pe ce mod era. O să încercăm acolo să facem ce facem. O să fac episod, adică eu zic că merită. Dacă nu știți ce Terraria, la fel, comentați-vă, frate, că nu știu să explic. Mamă, ce... Vedeți ce bună e musca asta? Poison Pills, ok. E foarte bună musca asta, că mă apără de proiectile, de lacrimi. Și mai dă și damage. Nu degeaba ai Tier 4. Cred că merg la Curse Room. Nici eu, mă. Amin aș putea să văd ce-mi dă. Ce ăsta? Speed și damage. Damage-ul aveam nevoie, sincer, nu mă plâng. Nu știu. Nu cred că să sparg acum. Oh, shit. Aș putea să încerc cu chestii, să mă duc la Sacrifice Room și să îmi dau Sacrifice, să-mi dea niște iteme de Angel Room de început. Poate îmi dă. Acum nu știu sigur. N-am chei. That's bullshit. Brother. Da, cred că mă duc la șmecheria asta. O să dau așa și vedem. Nice, 100% Angel Room. O să dau așa aici, poate îmi dă niște inimi. Fuck. O să dau ăsta, că mi-e frică să nu-mi iau damage. Oh, shit. O să spawneze pe Uriel. O să mă bag cu el, adică... Așa o să iau cheia aia. Oh, shit! Dacă nu știți, este un joc bazat pe Biblie, gen ăsta, Binding of Isaac. Adică are niște chestii din Biblie luate. Cum ar fi îngeri. Oh, shit. Ok. O să mai dau o dată asta. Dar nu știu dacă a fost worth it ce am făcut. Mi-am luat doar o cheie. Hai să vedem ce e în shop acum. Sunt curios. Spawns a random trinket while held. Double trinket effect. Asta ce face? Ok. Cred că o să iau ăsta. Ok. O să țin ăsta, o să iau ăsta și am plecat. O să lăsăm Gapispoder. Frate, cum am zis, der. În loc acolo. În loc de acolo, gen. Frate. Bă, du-te încolo cu capul tău de aici. Nici nu știu ce zic. Du-te încolo cu capul tău. Am făcut inimioare. Ok. Bombele sunt bune. Oh, shit! Ăsta e un item care le de la Jacob and Niso. Nu mai știu ce trebuie să baz, dar a fost greu când m-am jucat cu aia doi. No fucking way. Nu doresc așa ceva nici dușmanilor mei să joace cu aia doi.
Da, cât de greu sunt. O să-mi trebuiască mulți bani acum. Du-te! Nu trebuie să înjur pe YouTube. Ne abținem, frate. Sunt nebun, da, știu. Hai să vedem. Am merge direct. Ai. Hai să vedem ce-i sus. Da. Nu e prea nimic interesant. Dar așa putem să luăm niște inimioare. Nu mă plâng. Păi și pe asta îi dăm omului ăsta 2 bani. Care nu ne dă nimic. Avem un dice room. Eu o să fie de style items. Ok. E bun. Nu mă plâng. Mă doare spatele, frate. O, da, du-te. Urăsc inamicii rapizi în jocul ăsta. Îmi vine să sparg tot când îi văd. Dau un pumn așa la monitor. Ce? Ok. N-am nevoie, am mod ca să văd când și care cum. Ieși afară! Ai de capul meu. Easy. Ok, vezi că e bine? Frate, ce e asta? Ăla merită reroll-ul ăla. Dar stai să vedem dacă mai există alte chestii. Da, du-te. Bani. Nice. Aia îmi trebuie. We need money. Bă, mori Jerry sau cum îl cheamă. Jerry din Tom și Jerry sau ce? Ok. Îmi convine asta mai mult. Bă, n-am treabă cu asta, adică... Mamă, era să mă ia acolo. Mai de capul meu, ce era să mă ia acolo, să mor, să fac aici infarct. Da, să fac infarct aici. Doamne, am raiul în spate. Uite cum așteaptă raiul, frate. Uite-te și tu cum așteaptă raiul. În orice secundă pot să mor. There's no fucking way. Mai de capul meu. Sincer, cred că îmi place mai mult să joc Binding of Isaac sau niște jocuri de astea lungi pe canal, pentru că așa editez mai puțin, sincer să fiu. N-am editorul meu, editez eu singur videoclipurile mele. Dacă nu știți. Nu mai știu dacă am spus printr-un videoclip sau ceva de asta, dar acum s-a aflat, editez eu singur videoclipurile mele. De ce să angajez pe cineva să-mi editeze videoclipurile cât timp pot eu să le editez, adică? Și chiar îmi place să editez așa. Pentru mine, nu pentru alții. Wait. Stai așa, bat boss-ul. Văd ce item îmi dă și... Mamă, nu tu, fraiere. Du-te! Bă, dar du-te, mă, de aici, tu nu vezi, bă, copile! Ia uite-te și tu la el. Mori! De gras! Ok, este e bun. Aici ce mai e? 9 lives. Facem un YOLO, frate. YOLO, frate.
YOLO, frate. Iau și ăsta. Nu contează că murim. Gata. Cred că am o inimă, nu? Tot, ala asta am o inimă. Mergem, dăm reroll la itemul ăla din treasure, să vedem dacă ne dă ceva bun. Acum nu știu dacă ne dă ceva bun. Sperăm că da. Că dacă nu... Nu e bine. Monsters. Ok. Cred că e mai bun decât cutiuța mamei. Cade un boss din cer, dacă nu știu ce face itemul ăsta. Dau space, vine monstru și cade pe inamic. Mama, să vezi aici dacă... Bă! Nu știu cum procedăm. Nu știu cum procedăm. Facem eu aici. Haide, frate. Cum am meci? Hai, frate, că dansează ăsta aici, e fericit. Și eu n-am ceva bun. Mamă, deci venea foarte bine Holy Mantle dacă era. Deci venea chestia aia foarte bine. Du-te de aici, că nu te cred. YOLO. What the fuck? Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Da, it is what it is. N-am luat niciun item bun. Măcar n-am luat item. Da, Holy Mantle ăla e foarte bun. Ok. Aia face itemul. Frate, da mai mori! Oh, shit! Măcar am luat itemul, frate. Mie îmi convine. Oh, shit. Mamă, ce se întâmplă? Băi, eu nu înțeleg ce se întâmplă în jocul ăsta, dar e ok. Cât timp îmi place să mă joc. N-am moment. Wow. Frate, de ce îmi dă numai iteme de-astea tâmpite? Sincer să fiu. Frate, deci, cele mai tâmpite iteme. Mă gândesc să mă joc mai multe jocuri. Asta e bun. Mă gândesc să fac o serie de Minecraft, dar acum realizez că nu prea am cum. Dacă postez doar un videoclip pe zi, eu aș fi vrut să postez două. Unul de dimineață, unul seară, ceva de genul, dar nu pot dimineața. Eu trebuie să mă trezesc dimineața să plec la liceu și e jale. Da. Mamă, ce voiam să zic acum. Nu trebuie să înjur. Aia trebuie să fac. Nu trebuie să înjur prea mult. Pentru că nu mai recomandă YouTube-ul canalul dacă înjur căcaturi. Și mie îmi trebuie, frate, îmi apar oamenii cum se joacă în moment real pe videoclipul meu. Îi fac faimoși fără să vor. Ce? Fără să vor? Ok, o să iau asta. O să luăm Biblia. Biblia e minunată. Chiar o să ne ajute. O să dăm one shot lui Mother.
piciorul mai căsa și inima ei. Nu te mă da aici, mă, că nu poți să-mi faci nimic. Hai de capul meu să-mi facă ceva. Bă, dispar, mă, mănâncă aia. Du-te, bă, nu ți-a spus măta că nu trebuie ca să faci așa? Uite-te și tu ce gras ești. Uite-te și tu ce gras ești, frate. Ești gras, frate, ești gras. Îi dau bullying. Îi dau bullying, sunt rău, frate. Mamă, dar cum realizez? Mă vede raiul, frate. Nu prea e bun itemul ăsta care l-am luat, din păcate, dar n-am bani, aia chestia. E bun, nu-l judec, nu astea. Dar no money, no money. O, da, am murit, mă. Na, am damage. Dar nu știu, fire rate-ul ăsta nu prea bun. Adică să trag repede. Oh, shit. Frate, fițar. Și pe ăștia îi urăsc. Îi urăsc. Îi detest. Dacă n-ai un poison ceva. A fost worth it, a fost worth it. Hai, și ce? Du-te-mi. Du-te, Maldive. Sper să te duci în Maldive, să ai o viață frumoasă alături de familia ta. Și când te duci la magazin, să întâlnești iubirea vieții tale. Să fiți amândoi împreună pentru un an de zile. Și după acela an de zile să o găsești pe iubita ta, înșelându-te cu fratitul. Sau cu sorta, nu știu, că poate devine lesbiancă de aia. Aia sper. Nu dau niciun cad la videoclipul ăsta, nu dau, frate. E full all-in, dacă mor, aia e. Mor. Îl postez așa. E primul run care îl jucați pe ziua asta, gen. Nu știu dacă vă enervează când zic gen, că știu că pe multă lume o enervează lucrul ăsta. Dar eu sper că nu, adică nu-l zic mereu, adică rate, da mori. Nu-l zic în continuu gen. Frate, nu tu. Maldive. Tu te Maldive și tu. Aceeași poveste. Și el la tine se aplică. Unde să se ducă și ăsta, mă, că nu înțeleg. Wow. Cea mai frumoasă carte care am văzut-o în viața mea. Cea mai minunată. Cel mai minunat item, frate. Oh. Asta e bun. Ăla să se ducă în manualul ăla. Să stea acolo pe plajele alea. Și să vadă un rechin. Dar un rechin de la mare, maestos, minunat. Să și-l facă animal de companie. După ce își face animalul ăla de companie, vreau ca atunci când ajunge acasă să-l pună într-un acvariu, dar capele din acvariul ăla să prindă picioare și să-i mănânce animalele de companie, toate care mai are. Rechinul ăla. Pe urmă să taie rechinul frumos și să-l mănânce pe gătar. Asta nu e o
povestea atât de rea, adică... Eu zic că i-ar plăcea și lui, adică să mănânce un rechin, până la urmă ar putea să și-l vândă. Că e destul de mult să mănânci, nu? Ai de capul meu, mi-a dat la rinichi. Mi-a dat la rinichi. Haha. Mamă, ce mi-a dat la rinichi. Uite, m-a omorât. Care îmi trimite mă mesaje că îl sparg? Frate. Ok, asta e bun. Nu mă plâng. O luăm și pe ăsta și pe ăsta. Mamă, ce mă doare spatele și prost. Bă, am stat prea mult la calculator, sincer să fiu. Vedem încoace de n-am stat eu la calculator 5 ore în continuu. Sau 6? Nu mai știu. Mă uit pe YouTube. Mă uit pe YouTube, frate. Oh, shit. Acum o să vină unul. Păi dacă te uiți pe YouTube, de ce nu și postezi în jocuri? Bă, frate, e gălăgie. Atât trebuie să știi. E gălăgie, n-ai cum să filmezi nimic ziua. Adică eu. O contează de ce e gălăgie. Contează că n-am cum. E ziua de dis, frate. Tu și la început nu e mare importanță dacă nu postezi așa mereu. Deci e ok, adică... Sper că nu spui fără pe nimeni. Ok. Lazarus. Adică dacă mor încă o dată... Nu știu cum putea, la ok. Health up, nice. O să omor pe Michael ăsta din inima. Chiar am chefea, mergem sus. Frate, ne luăm numai viață. Este am. Luăm și pe ăsta. Și aia a fost. Suntem gapi. Am plecat. Hai mă că merge ranul, hai să fim sinceri. Să vezi și acum ce-mi dă. Mamă. Ce mă pică. Da, acum vine partea 5-a. N-am fire rate, n-am efecte pe lacrimi, n-am nimic bun pe lacrimi, dar am transformări, am tot ce-mi trebuie bun. Nu știu cum vine asta. Ia uite, acum am dă bani. O să mai prepară scara, sincer. Deci nu mă opticăm. Nu mă enervează, e ok. Mamă, ce m-a salvat albina aia. Musca, nu albina. Albina e altceva. Doamne, lucrurile, ce faci? Nu știi să gândești? Nu știu. Nu știu să gândesc. Du-te-mi! Bă, cum? Bă, dă-o, bă, n-are cum așa ceva, ești nebun la cap. Da, vorbesc încet. Eu normal vorbesc încet. Trebuie să țip videoclipul, frate. Oh, shit. Ca să mă aud bine, trebuie să țip aici. Și mi-am setat normal microfonul. Ca la vocea mea normală să audă bine, să n-aibă treabă. Adică că nu am mască. Că mai și filmez așa, că din când în când momente amuzante din jocuri. Poate că găsesc un moment de la frumos, elegant și îl pun pe TikTok sau ceva din. Aveți TikTok-ul meu în descriere. Dacă vă interesează. Sau Discord-ul sau orice altceva. Faceți-vă de cap. Frate, cubul. Mi-a dat cub. Hai să batem și pe animalul ăsta și aia e. Muri, mai. Holy water. Da, mă, la boschetarul ăsta sau ce-o fi. Wow. Da, trebuie să dorm. Filmez episodul ăsta, gata, la somn, frate.
I don't give a shit. Îl editez acolo, aia. O știu ce timeline să pun. Abar n-am. Nu știu să fac un thumbnail. Ca idee. Bag acolo un screenshot din joc. Și atât. Ce? Îl pun pe Lazarus pe lângă item, nu știu. Abar n-am cum fac. Bă, dar du-te mă încolo, mă. Nu mai boși de ăștia. Eu nici n-am teme și n-am alea. N-am ce-mi trebuie viața mea. Oh, yeah. Am uitat că l-am și pe dălire ăsta. Îmi dă păcănele, frate. În loc să-mi dea și mie boss-ul ăla mai repede. Să termin cu videoclipul ăsta. Disperat, blestemat și de toate felurile. Mai bine mă joc Pokémon decât jocul ăsta. Oh, shit. Mai bine stăteam pe Pokémon, îl vânam pe Pikachu. Mă băteam cu Pikachu, cu Milcery aia sau cum o numește. Oh, o librărie. În sfârșit am și eu ceva interesant. Hai să-i dau și kill-ul ăsta. Pastilă. Nu. Nu explosive diarrhea. Aie bă! Du-te încolo. Oh, poți să-i dă aici. Aha. Mamă, ce casc, frate! Atât de plictisiu sunt, oh. Range up. Ok. Wow! Mi-a luat din viață. O viață mi-a luat, dar... Du-te de aici, mă, să nu mai te văd, să nu mai te privesc, să nu mai te simți lângă mine. Ne despărțim. Sper să ieși din jocul ăsta, să trăiești o viață normală de om. Și când stai să realizezi, a fost tot un vis. O să atent aici, mă furnică degetul. Mamă, vine să... Bă, turbez! Turbe? Bă! Ce se întâmplă? Bă, ce ghinion am aici, mă, pe jocurile astea? Că ia, uite-te și tu, unde e boss? Unde e, mă, bossul ăla, mă, pizar inima lui Măsa? Frate, că mă plimbă! Frate, că mă plimbă! Ia uite-te și tu că mă plimbă, frate, n-ai cum. Bă, n-ai cum. Bă, n-ai cum, uite-te și tu unde e, ia și mori. Ia și mori, du-mă sus că nu mai rezist cu tine, mă, femeia, mă. Haide, mai am și 5 bani. A, e. Ne-am mulțumit cu o viață, da. Să nu te prindă în viața mea, cum mă atinge așa. Încă am 17 ani ca idee. Tu minor. Nu vreau să fiu tras în seapă așa. Și pe video, frate. Bă, atât de noob sunt, mă, la jocul ăsta, mă. Te vede că am jucat numai NPS. Need for Speed Hit. Ca idee. Dacă vreți Need for Speed Hit, o să postez, nu e problemă. O vedeți cum fac drifturi pe acolo. Fac câteva curse, alea. Am ce să postez, dar n-am inspirație, frate. Unde dracu trebuie să-i dau, mă? Bă!
Du-te, mă, de aici, mă. Mâncați și pipota. Pe vremea mea se spunea mâncați și pipota ta. Wow, nu mă duc în The Void, în Delirium, acolo la Delirium, că e jale. Oh, shit. Ok, este bun. Mergem sus, nu e nimic sus. O să dau asta așa. Oh, shit, pot să... Mamă, era să fac o chestie. Ia și mori, că nu mai te suport. A fost worth it. Dă și mie niște iteme, frate. Îl bat cu Mega Satan, no fucking way. Un item activ ar merge acum. Dă-l să fac miniuni sau ce să fac. Merge și ăsta. Uai, ce item, ce efecte, frate. Vezi că fruitcake-ul e perfect, frate. Aia aveam nevoie. Aia aveam nevoie. Asta n-aveam nevoie. Hai. Stai așa să trag scaunul ăsta mai. Așa stau mai bine. Du-te. Wow. O viață, ran. Ce o să scriu acolo? L-am bătut pe Mega Satan cu o singură viață. Sau cum zic? Înseamnă. Du-te, bă! Eu tot... Calma-te, calma-te! Doamne, burtoși vieții. Au burțile alea, zici că sunt, nu știu, burtoși. Da, nu știu, am înnebunit, frate, cu jocul ăsta. Nu jucați Binding of Isaac. Nu jucați Binding of Isaac, o să deveniți nebuni. O zic din propria experiență. Mori! Atâta trebuie să zici. Nu te mă dă aici de piticăreala vieții. Nie, vulcani. Nie. Bă, v-a apărut și vouă ăla pe TikTok, profesorul ăla sau ce-o fi, care zice nie, vulcani. Nie, tornade, bag ceva în ele de tornade. Așa zice, frate. Mă învăț mai mult de la ăla decât la școală, frate. N-ai cum așa ceva. Să învățați de la profesorul ăla, copiii. E perfect, frate, e demențial. Nu, vorbește el așa puțin urât, dar n-are nimic, așa se zice. Zice așa, pe drept. Pe dreptul se zice așa. Haide, bă! Mamă, ce mă protejează. Ce protejat sunt bazat. Fii atent că aici e cameră secretă. Nu e cameră secretă. Mi-am luat țeapa. Aici e super secretă. Fii atent de nu. Uite-te. A, mă. Oh, stai. Stai. Să nu uităm, frate, să-l batem pe Blue Baby.
Mori. Trebuie să mori. Trebuie să mori. Store credit. Cred că e interesant. Acum mergem pe Mega Satan. L-am văzut pe Blue Baby cu o emoșoată, ce interesant, sincer să fiu. Hai să vedem pe Mega Satan. Stăm pe loc, frate. Da, vezi ce mor aici. Horseman. E bine că zbor. Mergea bine cartea aici acum. Bă, căcățelul ăla al meu. Fac ceva. N-are cum așa ceva de aici dacă mor aici. Ah! Da, se pare că nu putem să-l batem pe Mega Satan. Se pare că nu putem să-l batem pe Mega Satan. Atunci facem o chestie, frate. Atât. Atât a fost. Mi-ajunge store credit. Atât a fost. Well, cam atât a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dați un like acolo la videoclip. Să văd că vă place, să văd dacă mai vreți videoclipuri de genul. Și ne vedem la următor videoclip. Mâine, poimâine, nu știu acum când. Dar, goodbye!